Jesse. Tom și Jerry. Suntem partea a treia revoluție. Filmul Papa! Jada. Papa! Craiova. Oro, paro de măcă. Nu vedeați prietatea Giuseppe Astijan. Și tot cuvântul vechi să Și San Sârdu, și San Matu. Țapa David Muro, colegul. Cea frumos. Stamuro prietenul Gabriel Cârcavu. Au par de vorbă, vede, s-ar vede de vorbă. Deci, Gabrielul Sălgime să-l Oro, izborul Dea mă Ronea Burușean cu fără. Hai să nici tu vei avea cuvânt. E tam o cușor nu. Urmea din partea 3 cu Tom și... Le mult văzut de Urmea din partea, mă urmea din partea 3. Giata vre Giuseppe. Mă urmă ca cuvântul prietenul să-l... Drăguț și nivel, orom de la Craiova vene. Goapšu, Carmen, gavel murdevere. Că e sara directă pe mroghica de la vorbeaia. Mai baru mascara. Giata vre. Mene. Afli sau să mecal paharos te quita ca Maro colegova cu David. Ce aveți baptalul vede. Și se ia mișto. Bă, ce pe mare emoții să te vede. Păi să ne te vedem. Și Argentine sam kuće, samo dek vlogu. To si câtă calșaură. Sam pe spate. Da, amigo. Ta vede eu Jimmy câtă. Lare o giro. Lara spel giro, după ce s-a Italia se giro, ce am ales să gândim. Já e tu, Gabriel.